și la un nou episod de pe canal. Astăzi să ne jucăm Brawl Stars. Am vrut să ne jucăm și cu Elisei, dar trebuie să plece. Data trecută cu rival s-o trebuie să plece. Da, mă rog. Astăzi să ne jucăm doar ăsta cu ninja. El Primo! Și așteptă să vină 6 persoane, o să ne facem episoade cu Brawl Stars și cu Elisei. Omul meu nu făcea nimic, efectiv. Omul meu stătea chill când a... Ce faci, bre, aici? Dar unde-i ninja? Doamne, ăștia nu știu... Mă rog. Dă mingea, dă pas. Omul meu... Oamenii mei dă poți, oata. Wow, da, mă dă poți în echipa mea. Sincer, mă dă serios. Face of Fury! Nervează ăla cu bombă. El campeón! For pain and for glory! El Primo! Victory! M-am băgat direct în poartă cu el. Nu am dat gol, m-am băgat direct. Am dat din greșeală cu el. Sincer, vreau și el să... Hai, Where will I put my friend? Cam deloc cu el. Bro, dar trebuie să bag din aia. Turn time! Yes, we'll fix it! Rare. Ia, am făcut. Dacă nu o să vorbesc foarte mult pe episod, mă concentra să nu pierd la jocul ăsta, la Brawl Stars. Build and brawl! Este că e bună că poți să dai de la depărtare Vega. Ce vrei? Ia mingea, așa. Rocket to you! Tureta nu face nimica. Where will I put my friend? We can do this! Doamne, ce se întâmplă? Am făcut scară de piatră. O să le bată ăștia 100.000. We can do this! Doamne, de ce nu m-a băgat în el? Nu dau Defeat! Bro, ce slabă e asta! Cel mai slab din ăsta de vedea vreodată. N-am văzut din ăsta mai slab.
asta decât aia. Trebuie mie să o iau din cadou. Birdie! Time for trouble! Așa. Pleacă-mă de aici, că nu știi să tragi. Asta-i gol, sigur. Bine că bani în poartă când vezi că ai viață decât să te duci. What? Ce? Modern Mythic, bă. M-am jucat acum vreo 2 ani. Cu Denis Brawl Stars aveam multe, rău. Cred că imediat ajungeam la picioare. Dar după am lăsat de joc mai mult. Și acum am venit iar. Păi busări. Nu știu ce l-am dat așa, dar mă rog. Yes, Ada! Nu, dar eu vreau cioară. Hai bă, plecați la coadă! Liniște! Doamne, ce enervant e ăla cu Victory! Eu vrea să-l iau pe ăla. Ăsta e planul. Let's get her! Acolo nu dă din alea. Asta e muzică. Hai că se ia unde viață. Hai că le dăm gol din asasin. Așa de ușor gol n-am mai dat niciodată. Du-te cu mingea. Bă, mi-l-au luat ăla, îmi bag ursul. Mi-l-a băgat degeaba. Ce să zici? Sincer, cu el primo n-am așa de multe trofee. Showtime! Și el primo e ăsta. El primo is here! Hai să jucăm oriunde. El primo, după aia ne schimbăm asta. Am pus Dari Boss. El primo! Când mă jucam cu Elisei. Signor, la Nu gloria! știu câți Elisei. Showtime! I-a scris Dari Boss. Și el a zis, te gândeai la un nume și puteai în minte Dari Boss. Ce cauți? Nu
știe că aici e... Showtime! E bine de ceau din gură și mă duceam la pleacă de aici. Primul e prea fain, bro. I might be armless, but I'm in no way harmless. Ce-i asta? Bă, ce-i Let's asta? stay calm, but think fast. Vreau să fac un joc. Bă, nu te cred. Fix baby. Ce-i asta? Ce-i asta? Ce I'm gonna snuff you out. Hai să ne ducem. Mamă, ce puțină viață am, bro. Dar nu știu I've got your back. Ia, vreau... Asta cred că e aia cu o travă. Amazing egg. Holy smoke. Ia, da, cu... Nu știu, nu prea îmi place. Sincer, așa ar fi fain, dar... Let's stay calm, but think fast. Boom! That's how it's done. You gotta run. Maisie to the rescue. Așa, atât. Hai să vedem. Rare! Bro, doar... Bă, nu te cred! Epic! 4, niciodată! Bro, niciodată nu a picat atâtea! Fix baby, s-o m-a picat! Nu, El primo is here! El primo! Faină! Bă, dar mi se pare destul de faină, dar... Da, cam acesta a fost episodul. Dacă doriți să faceți și partea a doua cu Brawl Stars, să apăsați pe butonaj de like și de subscribe și ne auzim data viitoare. Pa!